făcut Thunder și astăzi am revenit. Mai am întors de la vorbă. Foarte obosit. Ei, ce-ar fi să că foarte mult. Am unul să vi-l arăt care e shit. Bun. Primul pe care vreau să-l caut, știu că era foarte amuzant. I hate when din greșeală construiești un raft. Mergi afară și foarte random un frigider în tine. O veveriță mănâncă universul. O lamă pe care o cheamă Carl mă înjunghi de 37 de ori. Când îmi pierd prietenul. E rasist, asta e rasist. Voldemort se ascunde. Voldemort era cineva Harry Potter? Barnum. Oh my god. Știam eu că trebuie să mai caut asta de câteva ori. Întotdeauna când caut se schimbă. Când studiezi și un velociraptor aruncă banane. Deci trebuie, știam eu că o să fac așa ceva. Sper că vă place acest episod pentru că sunteți la nebunie. Mai fac încă un vlog după acesta, încă un try not love. Altceva. Vreau un dinozaur, aruncă banane în mine. Ok? Bun. Aș vrea să caut. Este ok. Is it okay for you to keep laptop plugged in all the time? Sincer să fiu, nu știu, adică și eu fac pe laptop, nu știu dacă să vede. Așa. Și îl țin non-stop și îmi ține bateria, nu știu, o oră jumate când el ar fi trebuit. Să învăț în... Ce mă? Da, mă rog. Împotriva credinței, dar nu știu. Faci workout înainte de să plângi. Pe păr în fiecare zi. Așa. Instalez Windows pe Mac. Ce? Bă, dacă ești obsedat de Windows, ok, dar Mac-ul e făcut cu ăla, nu știu dacă poți. E ok să bei apă în timp ce mănânci. Nu știu, când eram mai mic făceam asta ca să-mi ghid. Hai să vedem. Ce e chestia? Why is not the sky blue? E ozon, parcă, din cauza stratului de ozon. Nu mai e rom. De ce nu mai e rom?
Așa, de ce este o cioară? Din câte știu. Este o cioară ca un birou. Astea sunt atât de bune. Este frol verde. Cauza felului. Nu cred că știți voi, eu m-am jucat o grămadă de Warcraft. Și știu, și frol era... Și cred că apare și în film. Sunt so old. De turism. I don't know. Ce, cred că asta au scris-o doar români. De ce este România așa săracă? Este usage-ul de la computerul meu la 100. Pentru că îl folosești complet. Este important să înveți engleză. Să poți să vorbești și cu un om străin. 1. Este România atât de oameni. De ce puneți asta românilor? De ce? De ce? De ce? Mai aveam... What does... What does like mean? What does like mean on... Îl place pe ăla, probabil. Ce înseamnă... Does like a boss mean? Boss. Nu-ți plătesc expresia, Dumitrașcu. Nu, e a mea. Așa. What does look like? Nu înțeleg. Place lui despre mine. Place lui... Ce-i place? Da, nu e atât de... Hai să vedem cu PewDiePie, pentru că știu că s-a făcut o grămadă despre el. Mort? Nu, nu e mort. Pot să zic asta. Bogat, da. Probabil dacă se duce în vacanțe în toate locurile. Măritat. Trebuia să văd și asta, nu? Illuminati. Deci, dacă o să ajung și eu vreodată să am și mai mulți subscriber, pun pariu, deci, pun pariu. Să se vadă Standard 007 Illuminati. Abia aștept. Este PewDiePie How to Basic. Da, PewDiePie cu Marția. Nu știu. Bun, asta de... Stai, că am putea să zicem. Deja ai întrebat asta aici. Taci. Nu cred că nici măcar nu e fumător. Nu. Nu. Are și el acolo 44 sau... Să vedem despre Obama. Why does Obama... Nah, nu merge. Why does always rain on me?
Corruption affect the national security. Nu știu, poate pentru că au complet legătură între ele. What does it feel? Asta. De ce Dumnezeu a trimis partea ca să învie ca să adune orice om? Cred că se referă la foto. Lipsă. Pentru că plecata de apoi Marcelus îi spune lui Horațiu să vorbească fantom. Cine-i Marcelus și cine-i Horațiu? Doare inima. În loc să scrie pe Google asta, ar trebui să meargă la doctor. Asta, habar n-am. Care înseamnă taxă? De ce se rotește pământul? De ce nu? De ce mă urăște tata? Pare rău de tine. Nasoală. Așa. Dacă tot există why does not? Pokémon Go work. Nu ai telefon destul de bun. Ce Amazon nu trimite și în România? Poate trimite în România. De ce nu mă iubești? Pare rău de tine, man. Mergi microfonul pe scaun. Da, asta e ok. De ce nu mă las să trimit eu primul mesaj? Asta e mișto. De ce nu mă lași, man? De ce? Eu sunt fata, eu trebuie să te trag de gâlci. Un screen, nu știu de ce Pikachu nu evoluează. Evoluează și... Sau că evolua, dar nu mai știu ce. Uite, asta e evoluția lui Pikachu. Fericit. Pichu, Pikachu, Raichu. Happy? Nu știu ce, dar mă tot gândesc la... Pikachu și Raichu. Nu știu dacă are cineva pe Raichu. Prea OP. Așa... De ce? Nu știu. PC-ul meu nu recunoaște telefonul. Asta face și laptopul meu cu telefonul. De ce? Ce e asta? Ce e asta? Ce ambele sunt why doesn't he și why doesn't she. Ok. Și ca să încheiem, hai să vedem standard. Nu! Vedeți? Mulțumesc. Vreau să văd of Legends worth playing. Da?
Hai că am găsit aici. Asta îți fac eu ție. Gratis? N-a fost niciodată gratis și nu o să fie niciodată gratis. Sport, da, e un sport. Da, serios, acum uitați. All esports. Fun. Da. Dacă îl joci pentru fun, cancel. Dacă nu joci pentru fun, da. Nu știu. Poate că da. Pay to win. Poate pay to win vrea să scrie. Nu chiar. Pay to win. Down? I don't know. Mă rog. Eu am fost Anda și vă urez o zi bună în continuare. Salutare!